Salutare și bine regăsit pe acest canal. Ei bine, astăzi vreau să vă prezint tot pe un telefon de al taică-meu. Vreau să vă prezint cum puteți să vă instalați GTA Vice City gratis pe telefon. Cum puteți face asta? Foarte simplu, intrați în Google. Bun. Și scrieți Aptoide. Pentru Android este asta. Unde am Aptoide. Eu am dezinstalat-o, bineînțeles. Nu mai instalez acum. Bun. Aici vă apare site-ul și dați descarcă, vă apare așa descarcă. Apăsați pe descarcă. Așteptați să vă instaleze. Să instalați aplicația asta, pentru că dacă nu puteți lua jocuri gratis. Și este original 100%. Asta. Și cam așa puteți lua, deci tutorialul. Eu am dezinstalat aplicația pentru că nu mai am nevoie, pentru că doar pentru GTA Vice City. Și da. Bun, cam asta a fost clipul, să dați like, share și subscribe. Și noi ne vedem data viitoare, pa!